Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, te invit cu drag și pe Destiny, aplicația pe care îți poți întâlni sufletul pereche, ai link în primul comentariu. Hai să vedem așadar, pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Ce văd aici, o persoană nesigură, avem un tânăr cu părul deschis la culoare, ochii închiși la culoare, o persoană care are parte de un eșec, da? Cineva care e supărat, cineva care are parte de o supărare în sufletul său, poate chiar este o persoană care nu e sigură pe sine, nu e sigură pe relație, nu e sigură în general în viață. Dar ce mai văd aici, uite, poate să fie și un drum pe care cineva vrea să-l facă către tine cu bucurie. Sau persoana aceasta a făcut drum către tine, ți-a dat niște vorbe bune, ți-a dat o veste bună, dar în același timp, ce văd eu aici, e faptul că omul ăsta e supărat în sinea sa. Deci e vorba de un bărbat fie cu un aspect fizic mai tânăr, fie este o persoană mai tânără ca și vârstă biologică. Da? Ca și vârstă biologică. Da. Hai să vedem, uite, pentru tine avem așa vorbe de la un bărbat cu ochii deschiși la culoare. Deci pentru tine văd aici o conexiune pe care o ai cu un bărbat foarte drag sufletului tău. Este vorba despre un bărbat cu părul închis la culoare, este vorba despre un bărbat mai liniștit din fire, poate să fie vorba și despre un personaj care, știu eu, e ceva mai dur. Hai să vedem ce e cu bărbatul ăsta, că e clar că are un rol foarte important în acest moment. Uite, a venit cheia. Deci omul ăsta, uite, îți poate da o veste, da? Poate să găsească o soluție la o problemă pe care tu o ai și de asemenea tot acest om poate să găsească aici, nu știu, o soluție la o situație veche. Mai poate să fie și un adevăr pe care omul ăsta îl spune. E un bărbat care tot timpul are soluții și uite, e ceva legat de bani. Poate omul ăsta, știu eu, are dar de bani sau omul ăsta e stabil financiar. Poate să fie și că omul ăsta te sfătuiește, îți dă niște vești în legătură cu partea financiară. Pentru casa ta avem o reușită, da? O bucurie pentru casa ta. Te bucuri împreună cu rudele, împreună cu familia, împreună cu persoanele apropiate. Poate să fie și o realizare în dragoste aici, dar pentru alții poate să fie pur și simplu o reușită pentru sufletul vostru. Ia să vedem despre ce e vorba. Are legătură cu niște acte pentru unii. Și avem inelul, deci pentru unii poate să fie, nu știu, și o nuntă de care auziți, o logodnă, poate să fie și o relație importantă care apare. Ce mai văd aici, poate avea legătură și cu o soluționare legată de studii. Da? Poate unii dintre voi vă aflați într-un moment mai complicat. Și aici e clar, mie mi-apare reușita. Uite, avem secerea, e ca și cum se taie un rău de la rădăcină. Se elimină ceva din viața ta. Aici au fost niște lucruri karmice foarte urâte, da? Care acum s-au finalizat. În curând, o femeie blondă cu ochii deschiși la culoare îți dă o veste, da? Sau te întâlnești cu astfel de femeie. Mai poate să fie și o întâlnire cu o persoană mai rece, mai detașată. Este o persoană care ține foarte mult la anumite reguli, la anumite norme. Este o femeie care impune respect. Da, e o femeie aici, uite, foarte puternică și avem bărbatul.
În curând, uite, o conexiune cu un cuplu în care, mă rog, în acest cuplu bărbatul are un rol mult mai puternic, bărbatul e cel mult mai suspus, bărbatul e cel care cumva are un cuvânt de spus în toată situația aceasta. Unii poate aflați o veste despre acest cuplu și uite, e vorba de o veste legată de dragoste. Poate cuplul ăsta îți vine în vizită sau te invită pe tine undeva. Dacă e vorba de tine, aici eu văd o veste bună pentru sufletul tău în curând. Este o veste care ține de un drum, de o mutare. În viitor avem aici o dragoste mincinoasă. Aici e vorba de un personaj care minte, da? Un personaj care a promis ceva și de fapt n-a făcut. Tot în viitor poate să însemne aici și o veste mai puțin plăcută în dragoste. Fie e vorba de tine, fie e vorba de cineva din jurul tău care se simte mințit, trădat, sau un personaj care are probleme, mai poate să fie. Ceva legat de ideea de casă, de familie. Deci poate e cineva care nu-și dorește ceva stabil. Avem norii, sfârșitul și vestea. Deci aici, uite, în viitor văd niște vești legate de un sfârșit, de o transformare și situația aceasta, nu știu, parcă aduce agitație. E ca și cum ar fi o ultimă ceartă, o ultimă discuție. Uite, cineva care regretă. Și din nou mi-a ieșit inima, da? Deci e o veste importantă pentru inima ta. Doar că, repet, eu văd aici o persoană supărată. Ce nu știi tu? Niște neînțelegeri, da? Deci cineva care are parte de niște neînțelegeri. Cineva care se ceartă, cineva care are discuții în contradictoriu. O persoană care este neliniștită, mai poate să fie, în jurul tău. Și avem copilul și ursul. Da? Deci poate avea legătură fie cu o persoană nouă, fie situația aceasta poate avea legătură cu un nou început, poate avea legătură cu o nouă etapă din viața ta, poate avea legătură cu o persoană mai tânără. E un personaj care are perioade când vine, când pleacă. Și mai văd aici, uite, mi-a apărut o femeie cu părul mai închis la culoare. Este o femeie foarte sinceră, este o femeie cu sufletul deschis, este o femeie sigură pe ea. Deci poate cineva din jurul tău are niște neînțelegeri, are emoții, nu știe ce să facă, cum să facă. Și avem biciul. Da, deci cineva care are mai multe opțiuni, cineva care nu știe cum anume să acționeze, da? E vorba de un personaj viclean. Pe neașteptate, un bărbat cu părul deschis la culoare, în haină de stat. Pe neașteptate, da? Deci un personaj aici care fie poartă uniformă, fie este vorba despre o persoană care are un program foarte bine pus la punct, este o persoană foarte bine organizată, o persoană de cuvânt, o persoană care atunci când spune ceva așa și este. Omul ăsta are toată viața așa împărțită, are un program ca la armată. Deci, pe neașteptate, o veste de la acest bărbat poate să fie un bărbat mai matur, da? Un bărbat mai matur. Pe neașteptate. Avem păsările pe neașteptate. Deci o veste de la omul ăsta, e o veste înaltă, dar uite, e și un personaj care, știu eu, se poate simți atras de tine. E un personaj care vrea să-ți spună ceva, vrea să-ți facă ceva,
vrea să-ți propună un anumit lucru. Uite, e un personaj mai șiret, mai viclean așa din fire. Drumul, da? Pe neașteptat. Deci, uite, pe neașteptată, omul ăsta face un drum către tine. Sau tu faci un drum către omul ăsta și rămâi surprinsă sau surprins de reacția sa. Posibil că această persoană să se simtă atrasă de tine sau această persoană să îți spună ceva important în legătură cu dragostea sa. Da? Uite, avem soarele. Poate să fie și un personaj mai mândru, dar pentru el ți simplu aici că e vorba de cineva care îți clarifică o anumită situație. Poate omul ăsta îți spune ceva care îți luminează mintea, îți luminează calea. Ia să vedem. Pe neașteptate. Uite, un drum lung și un noroc mare. Deci pe neașteptate o invitație la drum lung. O veste mare care apare. Un risc foarte mare pe care poate cineva și-l asumă. Te dorește cineva o veste despre final și cadou. Deci un personaj care te dorește și care, uite, e dispus să-ți facă o surpriză, poate, posibil. Să vedem ce nu știi tu, să revenim puțin aici. Ei, avem proces și judecată, scrisoare, companie plăcută, deci niște oameni aici care, știu eu, se luptă, niște oameni care se judecă, niște oameni care se ceartă. Asta nu știi tu. Parcă stau doi oameni la o masă și caută niște soluții. Da? Și uite, avem lacrimi și femeia și bărbatul. O veste despre un final și piedici. Posibil aici să fie în jurul tău niște personaje care sunt mai agitate din fire, care vor să finalizeze ceva și că și cum nu cad de comun acord. Acum poate să fie vorba despre un proiect, despre ceva important. Pe neașteptate avem dragoste sinceră, bani puțini și supărare. Deci pe neașteptate e un personaj aici care ține la tine sincer. E vorba de un personaj care are niște probleme, fie financiare, fie de suflet. Și uite, îți dă niște vești bune. Omul ăsta vrea să te revadă, vrea să-ți spună ceva important. Deci pe neașteptate, uite, omul ăsta te dorește. Doar că e agitat, e supărat. Ce o să te mire în toată povestea asta? Un tânăr, da? Deci un bărbat mai tânăr, brunet, cu ochii închiși la culoare. Da? Ce o să te mire? O veste care apare de la un brunet. Vestea asta care, știu eu, te surprinde. Poate ce o să te mire are legătură și cu o persoană mai tânără, foarte hotărâtă, care știe foarte bine ce își dorește. Ce o să te mire barza și câinele. Deci cineva care e pregătit aici să se împrietenească cu tine, cineva care vrea să fiți prieteni, cineva care vrea să colaborați, cineva care dorește să aveți o relație bună. Uite, e un personaj hotărât, familist, sigur pe el. Doar că e cineva care e puțin frustrat. Și uite, avem un personaj hotărât, dar care în același timp, uite, suferă. Da? Fie omul ăsta este teamă de niște minciuni, fie personajul ăsta vrea să fiți prieteni, da? Sau un prieten, uite, îți poate da niște vești, ca și cum te avertizează de ceva anume. Hai să vedem ce o să te mire. O invitație, da? O invitație și o tranziție, o schimbare.
O invitație pe care o primești și care, bineînțeles, aduce o schimbare mare în viața ta. O veste bună și o bucurie mare. Da? Deci ce o să te mire? E o veste care îți aduce multă bucurie, e o veste care te umple cu energie. Da? Cineva care vrea să-ți vină în vizită, cineva care vrea să te revadă. Hai să vedem ce spune și oracolul acesta. Avem împlinire pentru tine, ziua de joi, un cadou, eu simt că e vorba și de un noroc, avem inițiala Y, brunet sau brunetă, libertate, spirit, iar apoi avem o zi plăcută, numărul 22, inițiala F cu mesajul fermecat vrăjit. Da, deci pentru tine aici eu văd o împlinire, dar iar mi apare o persoană cu părul închis la culoare, da? Brunet, brunetă. E o persoană mai libertină din fire și poate să fie și ceva care să petrece aici ca prin magie, pur și simplu. Adică parcă nu-ți vine să crezi că e realitate ceea ce se întâmplă. Hai să vedem ce spune și acest tarot. Clar aici că undeva niște minciuni sunt. E o persoană geloasă pe care o văd eu aici, în legătură cu o relație. Și avem văduvul, surpriza, o femeie căsătorită, păunul. Poate e cineva care are niște regrete? Avem sfârșitul. E surpriza pentru tine are legătură cu un sfârșit. Dar, uite, și cineva care te privește de la distanță și te poate avertiza cu ceva sau îți poate da o veste. Și o surpriză foarte mare. Repet, deci o surpriză foarte mare care apare. Eu cred că cineva te avertizează aici de ceva anume. Și uite, ce mai văd eu e o petrecere și o prietenă. Deci poate o invitație pe care o primești undeva și acolo se întâmplă scena aceasta. Hai să vedem ce zice, și oracolul acesta. Fericire. Da? Deci e vorba despre fericire, împlinire pentru sufletul tău. Cineva care îți spune ceva. Cineva care îți spune un anumit lucru. Da. Ce o să te mire? Da, avem aici frica cuiva. Frica nu previne moartea. Da? Adică e ca și cum e un personaj aici care este teamă de un sfârșit, îi este teamă de o schimbare. Nu e deschis sau deschisă la așa ceva. Da? Și avem mult optimism. Frustrare avem aici. Foarte interesant mesajul. Că dacă te căsătorești,
cu o maimuță, da, pentru stare de bine, pentru abundență, banii rămân, dar nu, banii se duc sau ceva de genul acesta, dar maimuța rămâne la fel. Deci e ca și cum cineva aici nu se schimbă, da? Nu se schimbă dintr-un anumit punct de vedere. E o persoană frustrată. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.